Dragi telespectatori, ați urmărit Eu dulce te sărut, femeie, un cântec care e scris atât versul cât și linia melodică de invitatul meu, de Ian Raiburg. Am să mă îndrept către el și am să-l întreb, Ian Raiburg, știm ce ai scris de acum, că ne-ai spus, știm cui ai încredințat cântările. Ce planuri are Ian Raiburg, compozitorul, interpretul? Într-un moment, da. Chiar nu se minte din care moment, dar eu deja n-am planuri. Cum așa? Când, cum se poate? Cum așa? E foarte simplu. Când faci planuri și se primește, e bine. Când ai făcut niște planuri și ceva nu e așa, asta înseamnă tu te nervezi, tu intri într-o situație nervoasă, sănătatea și mai ales tot. De asta și eu zic așa, astăzi m-am trezit, am spus bună dimineața. Asta înseamnă o zi, am muncit, nu contează, m-am culcat. A doua zi m-am trezit, bună dimineața, și asta înseamnă... Sunt sănătos. Da, și sănătatea e foarte importantă în viața noastră. Și totuși, în plan profesional, Ian Raiburg nu mai vrea să facă nimic? Nu că nu vreau. Eu, da, chiar și nu vreau, eu nu știu, eu fac. Tot faci, nu? Da. Chestia trece că dacă eu am intrat în jocul ăsta, dar eu n-am intrat cu cineva cu forță, mi-a pus acolo și fă asta. Asta tot ce e de aici vine. Sunt perioade care, iată, când am plecat în Statele Unite, 8 ani de zile, eu am uitat de muzică complet. Și eu înțelegeam că tot a fost înainte, a fost, s-a terminat, s-a început viața nouă, dar tot ce e legat cu muzica peste 8 ani de zile, într-o bună dimineață, noapte, eu nu țin minte, eu era plin cap cu melodii și eu am înțeles că gata, eu trebuie mai departe să lucrez. Asta eu zic, asta e muncă. Și la mine a început să iasă unul cântec după altul, așa am început să vin mai des în Republica Moldova, cântecile mele au început să cânte din nou, o să fie ca ceva, o reanimare. Parcă a fost cândva, a fost o perioadă când, chiar cândva, a fost tot aproape nimeni nu mă știa. Și cântecile, da, se cântau. Dar după ce eu am venit și zic, hai să încerc eu să cânt. S-au primit cum s-au primit, eu nu zic, eu nu mă sucot ca interpret, chiar și dacă ultima vreme, ultimii ani, 10-20 de ani, eu deja pot să scriu, că lumea mă știe ca și interpret. Mai mult, că când spui compozitor, e compozitor. Dar eu, unica ce în repertorul meu, sunt numai cântecele scrise de mine. Și atâta, eu nu cânta nimănui deloc. Deci vreau să te întreb dacă... Te-a influențat în a scrie melodiile viața ta din America? A adus vreo schimbare? Ceva eu cred că este ceva care pentru mine, eu nu știu, așa eu sau cu, de cât ești mai departe, ești mai aproape. Iată, asta este un moment. Da, da, da. Poate aici, cu toate momentele diferite din viață, de tot ce... Sunt multe momente pozitive, sunt și negative. În Statele Unite tu ești departe. Și acolo mi-a venit muza asta care a apărut la mine. Deci chiar a apărut. Din nou a apărut cândva, dar din nou a apărut și eu am înțeles că cântele mele, hai zicem, ei aproape, dar ei nu trebuiesc. Americanii, altă muzică ascultă. Clar. Unica ce era o fel de diasporă română. Diasporă română, da. Da. Care eu am avut un restaurant mic românesc în America, da? Cu denumirea Transilvania, că unica ce americanul știe Transilvania, Dracula. Da. Dracula, asta înseamnă că l-am și te-ai gândit că o să vină și pe mine m-a telefonat odată și niște americani și m-au întrebat dacă eu am în meniu sânge proaspăt. Eu credeam că asta e glumă, dar asta nu era glumă. Extraordinar. Asta niște vampiri erau, nu știu cine erau deci, ei. Asta e știința lor despre România? Și de mine, pe mine mă întreba multă lume care vine din Republica Moldova, din Basarabia, de ce nu-i denumirea Basarabia sau Chișinău sau ceva, Transilvania? Asta e un pas de business, că americanii, multă lume venea, americanii veneau la mine, mâncau mâncările românești tradiționale, nu tot ce este acolo, înțelegeți? Și ascultau muzică românească, nu? Muzica românească, băieții pe care am adus eu două formații, după ce o trupă de dansatori din Chișinău, care cântau și au început să vină și mai multă lume. Multă lume, pe restaurantul meu au trecut foarte mulți artiști din România, care veneau acolo, hai zicem, un fel de turneu. Turneu, dar, da. Mă rog, turneu, cântau.
Eu am făcut o cunoștință cu foarte mulți umoriști, care sunt în viață, care deja au plecat din viață, ca Stella Popescu, ca Arșinel, da, iau în vedere... Da. Da, actori mari, oameni mari de... Țociu, pe care nu știa încă aproape nimeni în România, a fost tot la mine și râdeam eu. Era foarte multă lume. Eu un prieten și acum, care s-a repatriat din Statele Unite în România, am eu prieten foarte bun la Brașov, la Sibiu, care noi acolo am trăit împreună și după aceea, așa încetășor, fiecare s-a mutat înapoi. A venit un moment în viața omului când el... Nu știu, s-a gândit că eu totuși trebuie... Copiii au rămas acolo. Da, asta e altceva, asta e... Nu da, se da, discută. Da. Dar oamenii din vârsta deja, generația mai apropiată de mine, da. Te-am întrebat lucrul ăsta pentru că am vrut să știu dacă faptul că ai locuit în America atâția ani ți-a influențat felul în care creezi liniile melodice. Asta, dacă te-ai, muzica de acolo te-a influențat pe tine, adică nu cred, ai, nu. Ai încercat să scrii ceva în stilul american sau în stilul tău? Nu cred. S-ai rămas tot la piesele tale? Eu în viața mea n-am încercat să fac o parodie, că să faci ceva în stilul american, asta nu înseamnă în stilul american. Muzica populară, da, hai zicem așa. Vă referiți la folclorul nostru muzic? Folclor, da. American. Asta se numește country music. Country music, exact. Asta e, cândva eu credeam că asta e un fel de rock and roll și mai departe, dar asta e country music. E muzica lor americană, cum e la noi muzica noastră muzica populară. Populară, exact așa. Tot ce e legat de oamenii cu fața mai întunecată, da, da. Cam zice afro-american. Da, afro-americani, da, corect, corect. Nu, eu zic corect. Da, nu da, zic da. Nu zic alt cuvânt, că ei nu iubesc. Nu trebuie, da. De asta și ei, asta tot la dâns și de aici. Asta e suflet, soul. Sau, ei cântă, când au început să cânte tot ce e legat, dar pe mine, eu am fost multe concerte unde eu am privit mulți artiști americani foarte mari, ca, mă rog, da. vorbesc de artiști care aici, mă rog, eu iubesc așa, dacă vorbim de mine, muzica jazz. Asta îmi place. Da, foarte. Îmi plăceau big band-uri mari. Acum se întâmplă așa că eu uneori ascult ceva, dar eu nu prea înțeleg. Că totuși band, asta e band, înțelegi? Da, unde da. Sunt trompete, saxofoane. Da. Sunt pachete asta de sufletori, pachete de armonie. Da, păi cum. Așa cum era Glenn Miller, da? Da. Cum erau foarte mulți muzicanți mari, ca Count Basie, să spun de multe lume care nu o să înțeleg despre cine vorbesc. Dar eu... Nu că am preluat ceva de la dânsii. Îmi plăcea asta. Când am fost la un concert, la un spectacol de Julio Iglesias, care nimic n-are cu americanii, n-are deloc nimic. La dânsul altă muzică, altă cântecă, vocea lui. Da, da. Muzica e mai cantabilă, e mai lirică. Asta e altceva. Da. Dar sălile erau pline, că în America trăiesc foarte mulți latinoamericani. Da, care, da. Care spanioli. Dar pe cum foarte mulți. Vreo 40 milioane sau poate mai mult. E extraordinar, da. Poate mai mult. Și de asta, dar veneam aici, iată, am prins, eu, să-mi minte, deja a apărut internetul și eu am prins un canal unde ascultam muzica românească și așa plăcut era pentru mine. Parcă ceva s-a rupt. Iată, am rupt eu de aici și am mers acolo. Da, eu când am plecat, în Statele Unite încă din fosta Uniunea Sovietică. Încă era Uniunea Sovietică. Ai linii melodice apropiate de stilul jazz, așa, în create? Eu am, nu că linii melodice, eu am încercat ceva să scriu, dar după ce am pus acolo undeva, că eu am înțeles că asta nu trebuie nimănui. Muzica mai lirică, mai sentimentală, mai, eu știu, de bucurii, de petreceri, e mai apropiat pentru oamenii de aici. Dar eu vorbesc tot ce mie îmi place. Dar dacă mie îmi place, asta înseamnă că eu pot să fac asta. Asta mie îmi place. Am înțeles. Nu pot să mă bag eu dar într-un există... gen care eu înțeleg, îmi place, dar eu n-am voie să mă ocup cu chestia asta. Nu, tu ai considerat că probabil muzica disco, pop, dance, asta e mai bine primită decât jazz, ca pe concert, o muzică mai greu de înțeles. Acum hai să vorbim așa mai deschis. Vorbim de un business, da? Da, vorbim de un business, asta e business. Dacă omul cântă cântecul tău și cântecele aia să cânte deja niște decenii, asta înseamnă deja o rămas.
Dar dacă omul a ascultat o piesă, acum ea, nu vreau să zic nimic, da. Eu nu zic, tineretul e cam prost, dar eu nu înțeleg muzica asta. Poate și că eu nu sunt în vârstă aceea, dar eu nu înțeleg. Și de la altă parte, eu nu mă bag în muzica asta. Eu nu mă bag. Am înțeles, eu e nu clar. Înțeleg. Eu nu, dacă aș vrea să scriu ceva în genul ăsta, nu se primește la mine. Eu nu tu simt. Tu nu poți gândi în felul ăsta. Nu, eu nu simt. Eu nu simt. Am înțeles. Atâta. Îmi plac interpreți. Nu trebuie neapărat să ai o voce de aur. Asta e, chiar eu de multe ori, eu iubesc și muzica clasică să ascult, dar uneori când o arie, un interpret sau interpretă cu o voce extraordinară, dar nu cred eu tot ce cântă. Da. Că tu poți să cânți cu așa un timbru, da. dar asta se vine aici în sufletul tău. Adică cânți într-o octavă și... Da, nu, așa este, așa da. Este. Tu simți căldura care vine de la... Corect. Sau... Asta, eu înțeleg tot, asta e... E considerată muzică cultă, Ian Raiburg, de altfel... Eu vreau să spun că artiști mari sau interpreți de valoare, ai zice number one sau mai sus, da, da. Din muzica clasică, ei sunt născut cu așa voce. Exact, exact. Ei sunt născut. Sunt predestinați. Un muzician, el învață, el citește. Nu. De asta sunt născut cu vocea asta. Corect. Adică ce trebuie puțin să fie ea. Și, da. Preparată și gata. Da. Și gata. Corect. Omul cântă. Foarte corect. Ian Raiburg, eu te-am întrebat ce planuri ai, mă gândeam că poate ai să-mi povestești ce vrei să faci în continuare, adică în afară de faptul că scrii piese, poate un spectacol aniversar, la asta mă refeream. Un spectacol, da, chiar și dacă noi totuși am ajuns până la spectacole, eu am avut niște spectacole mari la Chișinău, sălile erau pline, mari, aproape până la 2000 de oameni, unde erau tot interpreți care cântau cântecele mele mai apropiați de mine, mai depărtați, dar totuși interpreți pe care eu stimez. Dar din momentul când am avut ultimul spectacol, la noi s-au ridicat prețurile așa de tare, eu n-am posibilitatea să plătesc eu o sală mare, da. Sală și mai departe, și numai sală acolo, merge vorba de aparatajul, de lumini, de tot. Da. Și asta iese la niște sute și sute și sute de mii. Asta eu n-am posibilitate. Eu trebuie să vând și apartament și mașină și să după ce să spun că gata. Ca să poți face un spectacol aniversar, da, nu? Și trăiesc eu afară undeva, la gara feroviară. Glumesc dintr-o parte, din altă parte, iată acum mă pregătesc eu de un spectacol pe data de 3, chiar și știu deja, pe data de 3-4 aprilie. Așa. La un teatru, hai zicem așa, călduț, mic, cu 400 de oameni, care se numește Ginta Latină, unde o să fie spectacolul, o să fie ținut spectacolul și o să fie și televiziunea. Și m-am înțeles cu băieții care se ocupă cu sunetul, cu lumina, cu tot, da. Băieți buni, profesioniști, care eu chiar și m-am liniștit că am găsit băieții și ei au dat acord că da. o să pună tot ce trebuiește mie. Acum eu mă pregătesc de momentul programului muzical, că tot ce e legat cu tot, că sunt foarte multe momente. Eu singur am așa un prieten, Vasile Murușanu, care bravo lui, el nu că mă ajută, el mă ajută, în dublu mă ajută, că eu singur n-aș putea. Eu nu înțelegeam înainte ce înseamnă, afară de chiria asta care plătești pentru sală, afară de toate momentele care sunt cu sunetul, cu lumina, muzicanții care trebuie să învețe programul ăsta, da. Care o să cântă. Și asta nu înseamnă... Înainte eu lucram într-o formație care noi cu ochi deja înțelegeam ce trebuie să fie cântat. Acum tu trebuie să întâlnești cu oameni și să gândești, băi, cum o să sună, normal sau undeva o să da, fie o fiu greșeală. Da, da. Iată, muzicanți cu care tot, muzicanți buni, băieți, muzicieni buni, cu care eu m-am înțeles, cu artiștii pe care eu totuși, așa cum eu înțelegeam că eu nu pot, n-am posibilitatea aceea mare să onorare și mai departe, unde oameni apropiați, artiști care o să vină, majoritatea, zic nu toate, care mi-au spus că în lor nu-i trebuiește nimic, numai de stima și respectă, eu totuși
am dat lor și ei s-au ridicat. Și ai, și banii au ai mai invitat pe cineva? În, în spectacol tu vă mai cânta și altcineva, nu? Afară de mine? Da, da. Eu deloc n-am vrut să cânt. Eu am vrut să fie artiști, dar eu să stau undeva și să se ascult. Dar mi-a spus, nu, așa nu, lumea așa știe exact de cât tu cânti. Da, o să fie de cunoscut pentru voi, pentru Ion Surceanu, care e cunoscut, da, Ion, da. Olga Ciolacu, care e cunoscută, la fel, da. Vitali Dani, care da, e Vitali, cunoscut, da. Vasile Moroșanu, care tot e da, cunoscut. Tot, da. Sunt niște mai tineri, care da. Nu sunt așa de cunoscuți, dar sunt interpreți buni. Și eu zic... Un spectacol, o regie de muzică și dans, nu? Vom avea... O să fie și show balet. Asta Vasile Moroșanu se ocupă cu balet. Eu zic, unica ce nu pot să dansez eu. Dar el zice că trebuie să fie balet, niște balerini care o să danseze. Eu tot am pus pe mâna lui. Eu zic, lăsat... El a găsit. El găsește tot ce vrei. Dacă tot ce nu există pe lume, el găsește. Și acum eu cred după Mărțișor, care se termină pe data de 10, că eu am tot multe invitații și trebuie să merg și să fac cu programe. Sigur, sigur că da. După ce eu, în 20 zile trebuie să ne întâlnim, să lucrăm, băieții deja am dat materialul care ei scriu deja fiecare. Să vă pregătiți care... pentru spectacolul ăsta da, mare. Da, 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 da. Și dar... asta, iată, întrebarea era corectă, eu v-am răspuns 3-4 aprilie. Așa, dragi telespectatori din România, dragi telespectatori din Republica Moldova, vă spunem că și noi cred că vom fi prezenți acolo și vom prelua transmisia lui spectacolului Ian Raibur pentru dumneavoastră. Cei care doriți puteți veni la spectacol, prețul biletului nu este unul chiar foarte mare, nu? Sau, prețul? Da, biletul e, nu, invitațiile sunt gratuite sau sunt cu plată? Pe oameni pe care eu am invitat, asta e gratuit, ce înseamnă cu plată? Nu, mă refer la noi, nu. Mă refer la spectatorii. Da, asta bilete se vând de casă și ai ticket. Da, asta casa am vrut să le spun. Poate sunt persoane care vor să achiziționeze bilete. Da. Asta pe internet și bilete în casă. Așadar, cei care doriți să participați la spectacolul lui Ian Raibur, puteți achiziționa bilete de pe ticket, nu? Da. Și, bineînțeles, cred că și la caseria de acolo, de la sala, cum ați spus? Ginta Latină. Dar haideți să-l urmărim pe Ian Raibur cu un alt cântec, Femeia pe care o iubesc. Care e femeia pe care o iubește Ian Raibur? Femeia pe care o iubesc, interesant, tot un moment. La mine se numește cântecul Femeia pe care o iubesc. Asta e denumirea cântecului. De fapt, toată lumea știe că asta e Sărut Femeie Mâna Ta. Din refrenul luat rândul ăsta și Sărut Femeie Mâna Ta. Și atunci n-ar fi fost poate mai bine să schimbi și tu titlul? Nu, eu nu vreau să schimb, că era un cântec al lui Reposatul Ion Aldea Teodorovici, care în casa părintească cântecul, da? Unde tot este Sărut Femeie Mâna Ta și asta e ca un fel de... El trece Sărut Femeie Mâna Ta prin tot cântecul. Am și înțeles. Să fie așa și asta e alt cântec la mine. Dar să fie încă Sărut Femeie Mâna Ta încă o dată, eu nu pot să fac. Era prea mult deja, și da. Și mai ales că femeia pe care o iubesc sunt cuvinte și în textul sunt cuvinte. Chiar interesant. Piesa asta, cred că și cunoscută și pentru oameni din România. Clar, foarte cunoscută. Să vă spun, eu piesa asta am scris în 15 minute și versuri și muzică. În 15 minute. Cum s-a întâmplat asta? S-a întâmplat într-un moment așa. Plăcut sau neplăcut? Am stat, scrieam și melodia era aici. După ce am cântat, ceva am schimbat pentru mine, tot ce mie nu s-a plăcut. La armonie, da. Și gata, și 15 minute și cântecul era. Eu nu credeam că el... Dar ai crezut că o să ajungă așa de sus? Vreodată? Nu, n-am așteptat. Dar ce seară minunată? Te-ai gândit că o să ajungă așa niciodată, de sus? Niciodată. Am un cântec, mă rog, da, mai spre, hai zicem așa, e... fel de etnomuzic, da? Da, etnomuzic, da. E așa un fel de amestecătură. Înscris în 2-a, 4-a, să zicem, da? Adică, da, așa. Care la mine se numește Să ridicăm paharul. Așa. Toată lumea știe că să tragem obiței. tot din... Dacă tu acolo refrenul se începe să tragem obiței, zici că să tragem obiței. Da, e Să ridicăm paharul. Ce poți să faci? Eu zic, acum bă, când cânti cu Să ridicăm paharul, oamenii stau și nu mai se începe, că e de când începe să... Iată, da. Contează cum e promovat, să știi, foarte mult. Foarte mult contează, da, foarte mult. Dragi telespectatori, haideți să-l urmărim pe Ian Raiburg, trebuie să... Nu e nimic, stai, eu sunt de gambur și a iarbă, eu sunt. Așa, femeia pe care o iubesc, de fapt, Sărut Femeie Mâna Ta. Dar ca să-i respectăm dorința invitatului meu, Femeia pe care o iubesc.
Viața trece și-mi este dor. Mi-e dor de casă, de pragul părintesc și de femeia pe care o iubesc. Mi-e dor de casă, de pragul părintesc și de femeia pe care o iubesc. Sărut, femeie, mâna ta. Sărut, femeie, ochii tăi. Frumoasa și iubita mea, tu ești povestea dragostei. Sărut, femeie, mâna ta. Sărut, femeie, ochii tăi. Iubita și frumoasa mea, tu ești cântarea dragostei. Totu-i trecător, dar nu trece credința în amor. Cred în tine, cred în Dumnezeu. Tu ești femeia sufletului meu. Cred în tine, cred în Dumnezeu. Tu ești femeia sufletului meu. Sărut, femeie, mâna ta. Sărut, femeie, ochii tăi. Frumoasa și iubita mea, tu ești povestea dragostei. Sărut, femeie, mâna ta. Sărut, femeie, ochii tăi. Iubita și frumoasa mea, tu ești cântarea dragostei. Femeie, mâna ta. Sărut, femeie, ochii tăi. Frumoasa și iubita mea, tu ești povestea dragostei. Sărut, femeie, mâna ta. Sărut, femeie, ochii tăi. Iubita și frumoasa mea, tu ești cântarea dragostei. Nai na na, nai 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 na na, nai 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 na na, nai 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 na na, nai na na, nai na na, nai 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 na na, nai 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 na na, nai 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 nai. Am urmărit piesa Femeia pe care o iubesc. Ian Raiburg, multe de povestit. Viața omului e complicată, poate sau nu. A ta, din câte înțeleg, n-a fost chiar atât de complicată. Am avut o întrebare mai devreme, în timp ce îmi povesteai tu despre America, dacă au fost repercusiuni în viața ta muzicală atunci când te-ai întors în Republica Moldova. În orice caz, eu... Când m-am reîntors, chiar și nu când m-am reîntors, eu încă eram în Statele Unite, veneam în Republica Moldova la Chișinău și am lansat foarte multe CD-uri.
cu o companie de casa de discuri, ca să zicem așa, unde eu nu știam multe momente, vorbesc de legea care există, dar unica ce știu eu precis, că eu nimănui n-am dat drept de autor să fie, eu am dat drept să cânte pe teritoria concretă. Da, pe un areal, pe un spațiu, da? Spațiu geografic. Sau țara concretă. Chiar și cu Paul, când eu am făcut două CD-uri, tot era civilizat, era foarte corect, cu contracte, cu tot, unde eu am dat lui Paul dreptul la interpretare. Drept la interpretarea cântecelor pe teritoria României sau pe teritoria lumii. Mă rog. Așa, adică el poate cânta și în altă parte, asta adică în România. El poate cânta, dar el nu are voie să dă cuiva sau cineva din altă țară n-are voie să prelua de la dânsul niște momente din cântecele, care au apărut așa un moment, eu nu țin minte cum e DJ-ul ăsta care, nu știu de unde, din Argentina, din Brazilia, care a făcut un cântec care s-a făcut foarte, foarte renumit, unde erau bucăți de cântecul meu, femeie pe care o iubesc, am vedere, salut. Chiar din cântecul ăsta pe care l-am ascultat. Da, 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 da. Eu am încercat cumva să dau la persoana respectivă. El s-a făcut acolo milionar. Extraordinar. Dar, cu pasajele astea din cântecele tale? Nu din cântecele mele. Acolo era, nu știu ce, o melodie, un cântec, da, unde erau fragmente mari, nu așa trei cuvinte sau trei note. Acolo erau momente mari din cântecul meu, care el a făcut acolo ceva, un fel de colaj. Un fel de colaj, un mix, da, și da, eu da. Eu m-am întrebat pe Paul, zici că eu nu știu, eu n-am auzit. Asta e adevărat sau nu, eu nu știu. Dar în orice caz așa a fost, a fost moment. Tot ce e legat... Ai încercat să notifici? N-ai încercat asta, nu? Eu n-am încercat deloc nimic. Știți, eu cred că soarta mea, vorbesc de mine, eu niciodată nu mă iubeam eu să mă sfădesc eu cu cineva, să dau un judecăț și alerg prin niște avocați și mai departe. Că eu știam, asta e al meu. Dacă cineva crede că asta a cuiva, mă rog, eu nu de pot acum, să închid da. Gura la fiecare, eu nu știu cine ce vorbește. Dar unica ce sunt bucuros, cântele mele se cântă. Multe dintre da, așa, care s-au făcut destul de solicitate, destul de vestite și mai ales că din sute și sute de cântece care am compus eu chiar și acum nu țin minte de toate cântecele care am scris eu. Este o categorie. Nu, e probabil că tu ai o arhivă acasă unde ții... Eu n-am arhivă, așa sunt eu. Adică așa tu nu ai așa acasă un loc unde partiturile de la ele? Nu, sau eu n-am niciun loc. Eu am loc, dar n-am niciun loc. Că de multe ori eu aud, ascult un cântec și zic, păi, ceva am cunoscut. Și peste o perioadă zic, băi, ăsta e cântecul meu. Dar asta înseamnă că eu nu țin minte. Nu că eu ca răsărit ăsta, să mănânță ce e, mănânc, apocă și am scuipat. Dar din altă parte eu înțeleg că dacă soarta mea e așa, am două soluții. Sau să compun să scriu mai în continuare, sau să stopez tot și mai mult să nu scriu, că e destul și atât. Asta e tot. După cum observ, trăim într-o lume foarte agresivă. Agresivă, dublu agresivă. Dacă ar fi să pornești din nou acum la drum, ai face aceleași lucruri? Și la fel, în aceeași ordine? Nu, sau poate nu, poate nu, dar în orice caz, dacă aș fi din nou începutul meu, poate aș merge pe același drum. Unica ce deja, în niște momente care eu deja știu cum se procedează. De ce? Dar ai acționat un pic altfel, nu? Eu cred că da. Cred că da. Cred că da. Se consideră un om împlinit creatorul, compozitorul Jan Raiburg? Nu, cred că da. Crezi că da, da? Cred că da, că eu totdeauna zic, eu nu pot mai bine, nu pot mai rău, așa cum pot eu. Și atât. Și eu cred că da. Pentru mine, da. Eu sunt mulțumit că am viața asta deja, am lăsat o urmă după mine cu melodiile mele, cu cântecele mele, care cred că mulți dintre ei, poate nu toate, o să fie cântate și peste 10 ani și peste 20 de ani
Și nu contează generația de astăzi, care poate și ei o să vină la un moment în vârsta lor când ei o să înțeleagă altă muzică. Așa cred eu. Ai o activitate muzicală foarte bogată, ai o experiență de viață, o experiență muzicală. Dacă ar fi să faci o recomandare tinerilor creatori, compozitori, tinerilor interpreți, ce le-ai spune? Eu cred că totdeauna în viața mea cineva îmi spunea, eu îți dau un sfat, da? Eu niciodată n-am zis eu îți dau un sfat. Eu spun părerea mea. Tu deja poți să faci așa cum crezi tu. Dar părerea mea e așa. Te rog. Că un om tânăr care se găsește la începutul vieții, vorbim acum de muzică. Da, corect. El trebuie, prima ce trebuie să înțeleagă el, că el tot ce face nu pentru dânsul. El face pentru oameni. E o muncă pentru colectivitate. Dar apoi cum? Și dacă el vede că ceva deja s-a primit la dânsul și oamenii deja îi apreciază pe dânsul, stimează pe dânsul și spun că el totuși a făcut ceva și deja el a lăsat o urmă mică, mai mare după dânsul, asta înseamnă așa. Dar dacă el scrie pentru dânsul și el încă o dată scuipă pe tot ce pe lângă dânsul și asta e muzica de naftalină, cineva știe ce înseamnă naftalină, da? Sigur că da, e cea care conservă. Asta înseamnă care da. Da, e veche. Da, care se păstrează haina. Da, sigur. De la mole, da. Eu cred că eu nu odată am auzit că și eu și nu niște prietenii mei, colegii mei care deja suntem naftalină și eu zic că eu sunt foarte bucuros că noi suntem naftalină, că nu se strică haina. Noi suntem așa cum noi suntem. Ce se ocupă, cu ce se ocupă tineri? Dă Doamne sănătatea lor, dă Doamne să primească la dânsul, dă Doamne să vină ei la un nivel unde nu el o să spune că eu sunt și să bat așa, dar cine o să spune, ia că el ceva a făcut. Asta înseamnă că lasă să gândească ei, dacă poate să gândească. Dacă nu, înțeles. Sfaturi nu le dai. Eu nu dau sfatul nimănui. Care a fost cel mai greu moment din viața ta? Un greu moment? Au fost grele momente. Nu, dar unul pe care îl consider chiar greu și deosebit. Un greu pentru mine, că mama era ultima care în familia mea a rămas, vorbesc de bunicii care au plecat mai înainte, tata care era bolnav și el se chinuia săracul mulți ani. Dar mama totdeauna era foarte, foarte pozitivă. Și eu am fost cu un spectacol la Milano, în Italia, și când am venit, am aterizat la mine telefonul, i-am deschis și am fost foarte multe mesaje de la Ion, de la Suluceanu. Și după ce eu am telefonat lui și zice că îmi pare rău, dar mama a decedat. S-a întâmplat. Și asta pentru mine era un moment care eu și până acum în telefonul meu am telefonul mamei mele unde a scris mama. Deși nu mai răspunde nimeni la acel telefon, nu? Nu, eu odată am încercat, dar nu răspunde nimeni. Care a fost cel mai înălțător moment din viața ta de artist? Care îl consideri tu? Într-un loc public, într-un loc privat, pe o scenă, nu știu. Eu cred că e greu de spus când. Greu de spus, dar încearcă greu, să definești așa. Dar eu așa. Zic că așa, poate altfel puțin răspund. Te rog. Când eu am simțit că cântecele mele deja sunt cunoscute foarte și se cântă, frumos, da. Asta înseamnă, asta era pentru mine un moment foarte, da, important. Da. Când ai constatat asta? Când? Asta a fost în anii 80. În anii 80, da. În anii 80, unica ce era diferența, că acum lumea mă știe totuși. Da. Dar acolo nimeni nu mă știe. Iar ai vorbit, ne apropiem de finalul emisiunii, am avea multe de povestit. Aș vrea, acum la final de moment al poveștii tale, să ne spui câteva gânduri bune pentru cei care ne ascultă, pentru iubitorii de muzică ușoară și iubitorii muzicii tale. Ce pot să spun eu? Eu nu m-am învățat eu să vorbesc chiar așa de frumos, dar totuși eu zic că dacă cântecele mele care am compus, i-am scris eu, intră în sufletul omului și dacă oamenii se bucură sau, mă rog, sunt într-o așa o situație unde au dispoziție și ascultă muzica mea, asta înseamnă că eu
sunt fericit, ce-i doresc și oamenilor fericire. Și o mare bogăție omului care se numește sănătatea. Unica ce nu putem să cumpărăm în viața niciodată, noastră, cu niciun bar. Asta e sănătatea. Tinereța tot trece repede, tot e o bogăție, dar tinereța trece, dar depinde cum te simți tu. Eu am văzut în viața mea oameni tineri, așa, dar parcă erau deja bătrâni, da. Am văzut și oameni în vârstă care erau tineri în suflet. De asta eu doresc tuturor spectatorilor, telespectatorilor, ascultătorilor, fericire, sănătate și o viață mai bună, că meritați să trăiți mai bine. Asta spui și în cântecul Anii mei și tinerețea? Eu cred că așa s-a născut la mine piesa Anii mei și tinerețea, care m-am gândit eu că a trecut tinerețea, dar totuși sunt și amintiri, da? Sigur că da. Și de asta așa s-a născut la mine piesa asta, da. Dragi telespectatori, îi mulțumim lui Jan Raiburg pentru faptul că ne-a spus o parte din poveștile vieții sale și ale vieții muzicale. Eu sper să ne reîntâlnim cu el la spectacolul aniversar de pe 3-4 aprilie. Da, da. Vă invităm și pe dumneavoastră și vă spun toate cele bune până la o nouă reîntâlnire. Încheiem cu această piesă de dans, e o piesă ritmată, da, mai ritmată, da. Anii mei și tinerețea, pe care dumneavoastră o știți aici în România, de exemplu, sub alt titlu, din nou. Eu nu știu, eu deja sunt obișnuit că toate piesele mele alt titlu au. Dar Anii mei și tinerețea sau Anii tinerețea, asta Anii tinerețea, exact, asta era. Da. Dar ele, cuvintele sunt aceleași, doar că îmi lipsește. Tot același, afară de denumire. Iar Raiburg, eu îți mulțumesc pentru prezența în studioul Telemoldova și vă invit să rămâneți alături de noi. Până la o nouă reîntâlnire, vă spun toate cele bune. Noi eram și fericiți.
viața mea, cum e pe cer o stea, și tot rămâi așa ca ea. Ești cu adevărat cea mai minunat, mai bun și luminat, o stea. Ești cerul meu senin, putere și alin, miracol și destin, da, da. Ești dorul plin de foc, ești fir de busuioc, ce mi-a dus noroc cândva. Ești una pe pământ, eu pentru tine cânt. Doar tu mi-ai dăruit tot ce-am visat odată. Trec ani, nu-i oprești, dar tot mai dragă-mi ești. Regina mea, femeia mea, cea minunată. Nici când nu voi uita că în clipa cea mai grea ai fost alăturea doar tu. Acum în lipsa ta eu nu pot respira și nu pot exista, o nu. Cu chipul tău curat și un zâmbet fermecat, tu viața mi-ai schimbat la greu. Atât cât voi trăi în fiecare zi, mereu te voi iubi, mereu. Ești una pe pământ, eu pentru tine cânt. Doar tu mi-ai dăruit tot ce-am visat odată. Trec ani, nu-i oprești, dar tot mai dragă-mi ești. Regina mea, femeia mea, cea minunată. Femeia mea, cea minunată.